Iai! Am frecat cu podeaua. Atâta. Așa și merem spre pădure. Frumos tot. O să filmăm un pic în pădure, deși nu cred că e extraordinar de mult, pentru că e noroi și pentru că știu că telefonul face puține probleme cu înregistratul, cu sunetul de la înregistrat, clipă-ne, se aude ciudat. Mai avem doi cuțuri de donat, un pui mic, uite așa, o puiuță de fapt, și maică-sa. Pentru că pe ceilalți 8 pui pe care am avut în total de la ea, am reușit să le găsim loc. Sperăm să găsim și ei loc, să stea undeva liniștită. Am avut 10 câini, deci al meu, cățeaua, și 8 pui. A fost crunt, a fost iad. Mamă, dar ce cu coada asta aici? Zici că e finalul lumii. Bă, nu se dă pită gratis la Oșan. Nu știu ce faceți. Mai gruț cu mersul printre mașini cu ghidonul ăsta mic al meu, dar și am aflat și problema la frâna spate. Saboții sunt cam gata și atunci când frânez mi se overextend ăsta, nu știu cum zic, mi se trage prea tare. Rămâne puțin acționată frâna și atunci, dacă e să frânez, nu știu, brusc pentru ceva anume, eu frânez și cu fața și cu spatele și frâna rămâne acționată puțin. Și nasol că trebuie să tragă motorul mai tare pentru cât timp rămâne frâna. Bine, e vorba de 2-3 secunde, dar totuși trebuie să schimb și astea 200 de lei. Dar saboții, plus timpul și transpirația ca să-i schimb, să dau roata jos, desfac tamburul, să mă dau capul de pereți un pic. Dar na, pe Clujul e aici. Perfect. Dacă plouă, de ce o lași aici? Păi dă-te jos atunci. Am procurat cireșelii. Și acum merem să luăm bere, să facem combinația fatală și am rezolvat macazul. Dar am musgă pe față. Și cu cireșele în mână, și cu telefonul, și cu tot? Da. Destul de rău, că dacă frânezi odată tare, te duci în cap și sper să mori. Perfect. Numai să nu mă tragi și pe mine, măcar să mă lași dacă te duci. Bun, așa facem. Te-ai zbătut? Te-ai zbătut? Da. Ce-i asta? Ce-i asta? Doamne feri. L-a fugit cu câinele în brațe. Perfect, gata cu băla. Țăganul. Ah. Eram șoricel. Hâț. Johnule. Nu știu cum puiilor mei ca. Le ță. Poate pic eu. Bă, nu e amuzant că nu... Oh!
De țâța mea. De ce mi-arată interzis semnul ăla? Chiar nu știu. Îmi scria interzis, deși n-am nicio idee de ce. Deci nici benzină nu mai am, nu, păi ăsta-s, e. Mergem acasă, am luat cireșe, băgăm cireșe la stomac și dă-i să pută că am fost să luăm cireșe din Mihai Vitează, știi că-s bune. Cum intri în Mihai Vitează acolo, de la Leu, practic, intri prin față, pe unde cobori și la Carrefour sau ce ăla. Cobori acolo, fain, frumos, te duci pe culoarul principal și undeva la a treia măsuță pe dreapta e tanti cu cireșe negre și cireșe albe, mă rog, albe, în gălbuie. Și sunt cică foarte bune. Am ajuns la păduriche! Ferice, ferice! Ha? Da, dar nu știu de ce. Dăgă. Tu ce ai luat? Ia auzi, mă. Corn, știu. Gropițe. Iai, am frecat cu podeaua. Na, uite ce era. Hai că stau aici să-i aștept. Te dai jos? Puțin? Vreau să văd și de clopot. Sper că nu mi s-a dus pe pulă clopotul acum. Nope, e acolo. Am apărătoare sub motor, cu aia am dat. El poate să meargă puțin în dreapta și să urce pe alaltă, care nu e atâta de noroi pe ea. Nu e atât mult noroi. Păi și cum îi zici? Pe când îl văd, îi zic să stea. Dă-te jos să mă duc să-i zic. Aici în față e un pic noroi. Atâta.
Eu, balta, n-am văzut-o de... N-am văzut balta de mașină. Mamă, ce m-a surprins. Da, tu, că tu știi ce alunecă pe noroi ăsta? Ți-am zis? Ți-am zis, da? Drumul spre casă, prin pădurice. Aici la boscheții. Numai zmală văd peste tot. Trebuie să merg încetut. Hello, gagica, ce cur frumos ai!